Dragii mei, astăzi facem clătite cu mamaia Lili. Ia spuneți, mamaia Lili, ce a spus aici? Lapte, făină, câte ouă? Un ou, un Praf de sare. așa, și am amestecat energic. Cam așa trebuie să fie compoziția. Nici moale, nici tare. Și am pus neapărat ulei. Cam cât ulei ai pus, mama Lili? Mama Lili, pardon, nu mama. O lingură de ulei. Mama Lili, așa. Așa. Și am pregătit tigaia de clătite. Da. Urmează să întindem clătita. Mai trebuie lapte. Vecinii să afară. Bună seara! Bună seara! E ședință? Nu, A, bine atunci, bine, seara bună. Uite ăștia 12. Vino cu așa de bani. Seara bună. Sper cu vecinul. Așa, am pus clătita și să vezi la filmare. Aoleu, deci zici că suntem în serialul ăla la bloc, știi? Ce frumos arată clătita întinsă. Și laptele de vacă la fiert acolo, lapte gras. Am întors clătita, mai avem una aici făcută. Moi și pufoase, suave și catifelate. Vom începe să ungem din clătituțe cu ceva jeleu. Ce? E de usturoi? Nu miroase. Un accident la locul de muncă. Așa se întâmplă când gătesc eu, ceilalți își pierd concentrarea. Așa, unde eram? Am pus perluțele acestea de fructe, că mie așa îmi plac, să fie nu prea dulci clătitele. Perluțe. Și putem împături clătita așa. Uite, ori așa, ori așa. Draga, ragazul ăsta mă cunoaște doar pe mine. Stai. Cred că a intrat lapte de la animal. Da. Poftă bună!